Bună seara! Bună seara, tenghisiți nutritori! Bine venit tu beta armânească! Tora seara avem oaspi un tineri armând de Constanța, Dumitru Karagheorghe, noi vă zicem Miti, ca sim ca și zici tot duniaua. Bună seara, soții. Bună seara, Bună seara ție și a tuturor nutritorilor. Vrem să ți-am diprota că masă aveți întrebări, timiti, puteți să le băgați un video, ți zvârtești live pe frânța de Facebook Armana Mea Media și noi vă ducem sim să apândăsim la aceste întrebări, analiza de la întrebări, cam a cât BTC, cum vă putem. Și ca să știm. Și ca să știm. Vreau să spun în dau zboara și cum văzut pe hăbarați-o băgăm pe Armana Mea Media. Miti are BTC în studii economice la Universitatea Ovidius și un master tu a domenii la Universitatea Maritimă, Canda, de Constanța. Este minat de mai mulți ani tu paria asta de NGOs, Non-Governmental Organization, suțati, cum zicem și permânești. Este director general la Cardinal Motors, una companie ce vinde Amaxi. Este minat și tu nihamă și tu politică, este minat tu partea administrativă, a că se bălui Constanța, va să zborim pe radătitutea este lucri. Am aprota și prota, ține doar noi n-ai mai mult, mitis, ne spui nihamă, ti arăți gata armânească și ti soia, ti păpâini a tăi. Da, frota ninti haristo ti calismata, cum îi zice, de invitație căliseare la emisiunea de pe Armânească Media. Scuze ca să zic aspartul. Eu fui amintat Constanța, cum zicești, tu măhălălul Tomis Nord. Acolo are mulți armâni. Are armâni mulți, să crescuiești cu armâni mulți și cu alte turlii de oameni și cu toate cișiturile. Așa și... Induiescu. Din mai multe mileți, că știm care e mai multe mileți, Constanța și Dobrogea. Aveam soț și lipuvean, aveam soț și turță și tătari, aveam soț și greț n-aveam când eu eram mic, Banclou aveam soț greț. Armâi aveam mulță și români cam mulță de toți. Și fui amintat, crescui, fui aua drai și liceul, apoi nești la universitate, la panepistimiu la facultate, așa, la facultate, tot aua Constanța, tot Constanța drai și master, nu mi trapsi aici ta să fug de căsăbă și mașcă ajuns și când o închisi cu lucrurile, ajuns și la asta eterii privată eu hiu ștora și mi petricură, fui avgat 6 ani de zile, fui avgat de căsăbă de Constanța, fui Ploiești. Și Ploiești să zicem că este un altul căsăbă de România, aproape de București, nu știu cât are, 60 de kilometri, așa? Așa. Și zui 6 ani de zile acolo. Eram aruptul așa de Constanța, dar mi turnai după aia Constanța și pentru zilele este tot Constanța hiu și aua șed. Armân hiu, cum zic, 3 sferturi, vă zic că nu știu, zic permânește 3 sferturi. Îmi pare că sfertul permânește zicem un cirec. 3 cirecuri. 3 cirecuri. 3 cirecuri hiu grămustean, armân, și un cirec hiu pruian, avdiat. De partea altfel de este și numai Karagheorghe, cunosc cu multă soi
și știu multe soi de largu dit gărții, știu și de partea al fendi și de partea ali mama. Eram multe ori tu gărții, eram multe ori, nu pot să limisur câte ori eram tu gărții. Și tu gărția, toată gărția, nu mași la soi, la armâi. Și pot zic că de partea al fendi știu și lucruri de la soia dit gărții, dar mai mult știu lucruri de la fratele al fendi la Lighiță, care a îngrăpsit o autobiografie a familiei și cam multe informații le știu de ce a îngrăpsit el. Le știam nu așa ghine cum le băga el pe carte și așa știu că numai Karagiorghi, stripaplu era Karagiorghi, avea și prunoanea Ciocea, dar Karagiorghi s-a îngrăpsea, doar că era lăxită maninte, n-am de să știu. Este numai deci stripaplu pila s-amintă pila 1870 hoară era ninga Șotrova și zățea una hoară de călivi și zățea șatra și te-ațea armâii grămusteani, că toți armâii de acolo la poalele muntelui Rila, toți armâii de acolo dit Șutruveani și Lupuveani sunt dit Gramos, că toți grămusteanii dit Gramos toți s-a răspândiră și la 1870 stripaplu meu s-a mintă șatra și de acolo cu toți alanță Șutruveani plăzățeau. Și cu oile ți adrau ei cu transhumanța, zbuțeau de acolo. Deci nu că să bați, hori, călivi, erau muntele Rila, este tu vârgăria de ață. Și aproape de ninga Jumaia de înaltul sau Jumaia de în sus, ață ițății Blagoevgrad, Hoara. Și este un Căsăbici, Tora, nu este din Foara. Căsăbici studențescu. Are universitate mult. Are universitate mare, da. Și este și cu turismul multul, că este o zonă înșată și are multe mușutăți acolo. Și cum adrau ei transhumanța cu oile, depuneau în Imperiul Otoman, normal, depuneau cu oile, de ajungeau tâși la șes în gărția de ață, zona Chilchișii, zățea ață, Butcova, zățea așa. Și acolo s-a amintă papla meu lângă Chilchiș și după aia Maia era de-al Vlahu, după aia Maia mea era de-al Bușu și aia este pe partea de la Karagiorghe, paplu Karagiorghe și femeia Karagiorghe. Pe partea lantă de la mama, mama lui mamă era grămusteană, aveau în casă mare, Jumaiaua de înaltul Blagoevgradlu, eu așa știu de la Maia că armâii o adrară. Armâii grămusteani când vineri de Gramos și ei aveau în casă mare diptul centru de Căsăbălu Blagoevgrad, că când eram mic, neși acolo cu Maia și mai erau două căsuri care nu erau apitrusite, erau și deau în proaste și una de ele era casa lui Maia, era diptul centru de Blagoevgrad. Și ei, Maia partea era de al filiu și adrau transhumanță, duceau oile în tot Tugărții, în partea de Ninga Cavala, doar ai zății hoara Prosoțeani, Priseceni, îi zățeau în oară Priseceni și mai era și altă hoară. Avem și un lale de Prosoceani, țină mătreaști ca fi emisii și scârseaști ca fioara, da, n-avdică zbârmar mâneaștea și că masă mătrească și tora seara ai pitrițem anglineciuni, hiretimati.
Poate să fie și legături de sânge. Poate și soi. Și soi, da, de largul. Și are soi și în ziua de azi, acolo, lângă Cavala, la Priseceni, știu, dar nu știu pe soia de acolo, de Prosoceani, nu știu. Și apoi, de partea al Paplu, tata de mama, era Pruian de anul Poroia, Proilu de Analtu. Era o năhoară care azi este o năhoară armânească, drată de armâi, are cam mulți de armâi acolo sunt avdiați. Asta este lucrul este și o năhoară mult umșată, are pe munte. apa și umșată acolo aproape. Este mult umșată hoara pe munte. Dipla sinurile cu Macedonia Iugoslavă este și la sinul cu Vărgăria? Nu. Când treți sinura la Promahonas, cum îi zici, la Vărgării, așa, la Promahonas acolo, adari în dreapta 50 de kilometri și ajungi la Noporoia și acolo deja ajungi la sinura cu Macedonia Iugoslavă, partea aceea. Și și soia a greșit, zic că multe soi de partea al Fendi este tunăhoară la inghiți kilometri de sinura de Promahonas, este o năhoară Sidiro Castro, îi zicea o năhoară de Mirseari, îi zicea. Și tora zic iara de Paplu, care era viată în zise un lali de acolo de Anuporoia, că hoara o adrara în mâini țiviniră de Samarina, n-ai mai mulți, și de Abdela, dar n-ai mai mulți de Samarina, că era hălăzmoș acolo când dădeau foc la hori și așa, și avzeau armâini, sturnau, iar avzeau, iar și așa fuban armâinilor. Și mașcă Anoporoia nu erau mași pruiani, cât și zui acolo la soi, zui că erau și alte turle de armâni, erau și grămusteani, erau și din Nevesta, Nivișteani, doar Nivișteani nu știu dacă sunt tot grămusteani sau Nivișteani, dar așa ziceau ei Nivișteani, din Nevesta. Și stripaplu de partea lui mamă, este murit de tineri acolo, Anoporoia, murit cu polimul Turției, cu Greții, și murit de tineri și după aia strimaia mea cu Paplu, care era Nic, s-a rupsit de fumeaia a stripaplului ce avea murită și fuzitul România cu soia ei și soia de partea stripaplului a rămas rătuți acolo, Anoporoia. Și toți sunt acolo de partea stripaplului, numai Epu le era. Și ca este, sunt o istoria familiei mele, și rădăținii, zic pe care mă trește și este interesat de aceste lucruri, posibil și nici-am ca... Uitați că schimb pe armânamea media, sigur va să aibă vărăsim ferte este lucru. Să spui nici cum am vițat știni să zburăși să armânești. Am vițat, nu știu, prota, era prota limbă ți-o zbură și eu am vițat și m-am amânat. Cum se face? Nu știu că era prota limbă ți-o învițai, poate era prota limbă ți-o avzăi. Eu fui un cilimean instituționalizat, adică eu trecui prin toate de la un an de zile, eram și la creșe, și la cămin, și la grădiniță, și la... N-avea cu care să te alasă, n-avea cu care să mă alasă și eu eram instituționalizat și probabil că armâneasca era limba ți-o avzam, dar mucăneasca era limba ți începui să închisi să azburăscu. Și când eram mic, nu azburam armânești, nu azburam mici, îngăldăseam tot. Știam tot, adică nu aveam că să nu aduchesc cu țizății și așa, nu azburam, că nu aveam în casă, ok, în casă zicea să zbura armânești, dar eu obișnuit eu eram în grădiniță și așa, nu azburam. Și atunci... Duceai cățiaste arșinii? Nu aveam, nu știu, nu știu, nu pot să explic cățe.
Când îți deșteptă duchearea cam asta la... Nu se deșteptă. Aveam și la pick-up, ascultam pirmiti armânești, cântiți armânești, Cristian Ionescu, Nelu Ianca, erau și niște discuri cu fărșelotești, aveam multe și aveam pirmiti armânești, aveam și cărți, că am închis Ghivăsescu, Ghivăsescu este a citit, nu? Așa, zășghine, așa. Am închis Ghivăsescu din Intis Negla Sculiu și aveam și cărți pe armânești în casă și cu pirmite armânești și m-aș că nu zburam. Adică nu zburam. Și apoi nu știu cum să feații când înded calea la zburări, nu știu cum, și vine așa, natural. Și cu soț armâi, dit căsăbă, dit măhălă, când n-aduceam și care zgrea mache, știi mache, mă? Și eu mache, mai a schimbat, mă dau zboare de armâneaște și așa. Cam așa. Deci nu pot zic că armâneasca nu pot zic că fu prota-limbă, dar prota-limbă ți-o zburăi, probabil că sigura fu prota-limbă ți-o avzei. Și luăm de hăbare că tine zburăște și gărțești. Cum spați de ambițaș gărțești? Andanițai tu vizită la soia de gărții, învițași și cum? Când aveam inghițai nești protavoară tu gărții, inghițani cred că aveam, sau mi cheamă manic eram, nu mai știu. Și când mi turnai de acolo, zici că sfații, ia să înveți eu și limba gărțească, că acolo soia schirea armânească și verdea mei din Malargo m-aș știau să misură pe armânești și nu știau. Și atunci zburam anghețeaști cu ei și zici hai să înveți și gărțeaști. Și mi duci Constanța, care greț Constanța, mi duci la Elnichi Chinotitatis Constanța, comunitatea Elena din Constanța și nești, cred că 3-4 ani, cred că nești acolo la cursuri și așa o învițai gramatical, pot zic că o învițai maghinii. Nu aveam eu multul aduchearea sau nu aveam nu aveam cu care să o zburăsc cu gârțeasca, în afară de cursurile eu mi duceam. Și când mi duceam tu gârții. Eu când o zburăsc cu gârțeaști, îmi dau seama cât pot eu să zburăsc cu gârțeaști. Mas mi-a un care nu știe gârțeaști că a zburăsc cu gârțeaști, mă zic că păi tine zburăște ca greții. Aiurea, nu, a zburăsc la modul poți te achicăsești să faci. Fără probleme, da, n-am probleme, dar să-mi achicăsesc cu gârțeaști tu gârții. Și greței când zic că nu a zburăsc cu ghinii gârțeaști, îmi zic că a zburăște să mă ghinii ca greții. Dar și ei, și că nu a zburăsc cu maghinii ca greții, dar probabil că greții... Hârsescu că le zburăște limba. Greții adară și multe, nu a zburăsc cu limba ghinii, că greaca e una limbă greaua și are multe zboare, ți zic multe feluri și timpuri de verbe care, mă rog, diferențe între zone, mai sunt și chestii de este, în fine. Și probabil că te-ați eu ambițai gramatical corect, doar nu știu cât mai știu din gramatical corect, dar ne-ar mazir. Da, și cam așa cu gărțească. Îndesăm alargo să zbrăm niheamă ti adar tiniază, ti ții lucru adari. Zăsinto ahurhit că hi director general la Cardinal Motors, este una companie din Diamaxi. Să spui niheamă cum fu chirolo este cu vinderea Diamaxi și cu dimifu camazorii ti tută dunyaua. Tu chirolo este zori tu tută dunyaua tutti emburlii și emborii și tutti sadară că la toți este greu. Eu industria este cu amaxiile, cu mașini cu amaxii.
fu agudită și tu marea criză economică de 2008-2014. Cred că 6 ani de zile fu criză, adică 2014 dau unii și dau unii și cred că fu protlu an de revenire de Timnari Niham Kamagini. Timnari Magini, deci 6 ani de zile fu o prăbușire mare și fu un chiro greu. Cred că naima aguditele sectoare de economie fură tu chiro la cel imobiliarele și industria auto și amaxile. Așa este, tu chiro de criză nu te minduiești să stai cu piruna maxi. Ma și avuții am cupără și că să știi un lucru, că tu criză amaxile scumpi zvindu. Ațeali cam ieftine, ațeali nu adară volumi, ma ațeali scumpi au clienți și tu perioade de criză. Zori, nu știu, tu partea asta de comandăserii a oamenilor fu țivaș, Zori, pe asta parte? Fu greu că acățăm să adrăm și nu știu să le zic pe românești, când dai în afară oameni că n-ai cum să-i ții și lucruri care nu sunt buni, n-ai ți sadari. Tu n-ai cum să ții un emporiu, să-l ții simnă cum alipsește ei și decizii care nu sunt tocmai prietenoase, să zicem așa. Și atunci, când treci prin atâtea perioade, este greu. Am atățează că acea criză prin care cum atunci a fost malai de industria maxilor, avem perioada asta cu COVID-ul și iar a fost greu. Eu antrenat cu perioade de este și tricum lișor pe partea asta. Avem și ajutor de la Cratur cu acel un mes și jumătate, cred, când toată economia a fost înclisă și de-am toți în căsuri încliși și înclisim emborio și tricum ghini pisti perioada aceea. Și tora ți zic, cât bițească cu COVID-ul și hălăzmolul tu Ucraina a închisit cu Rusia și avem polim. Avem un polim, ți zvârtește aproape de noi și tine pistipseari că nu mindeam că vas fac actor lucruri tu eta aesta. Și aesta polimul, știi cum este tu lumea este modernă, tu care craturile sunt interdependente, învârligate. Sunt legături, anamisa legături, este tora tu Ucraina dau fabrici de cablaje de amaxi și care s-a înclisiră și tora influențează producătorul din Germania și sunt multe cripări cu aceste lucruri. Am ațis adrăm. Ai masă țiva pseftul tu un loc, vai nu avea tare mare influență și tu alte creaturi. Amatora lumea globalizată. Când legăturile sunt atât distrasi pe partea asta economică, va o duc zorii mai mulți. Numai așa ți zvârtești polimlu. Mas ne mindim, nu știu, că mâini vrem să ne acupărăm una maxi. La ți lipsește smutrim. Nu, eu nu cum îi zice, nu am eu vrea de maxi și mari. Ajunșu to este emboriu a și fost hibă. Ajunșu, dar nu ajunșu că am vrea mari de maxi. Și nu pot zic că nu lipsește slivrei, lipsește slivință. Ideea slivindu, nici slivindu, că eu fiu director general, nu livindu, eu livindu alanță ție oameni ție. Alanță, mai vrei să încupri una maxi, la ți lipsește smutrești să n-ai mai mult. Smutrești să poți să poți suduța maxia.
nu lipsește să iei una maxi, ți nu poți să spăltești să te întreținerea ei. Asta este, adică România este o problemă asta, că mulți își cumpără maxi scumpi și nu poți și după aia când o să le întrețină, că sunt scumpi. Nu este că este scumpul la emboriu a oatu Armâniei, că sunt scumpi cât duin de acolo, de Germanie, de Evropei, duin, toate astea sunt scumpi și costă. Și atunci te-ți zic că asta este un sfat, cum îi zice sfat, un urnimi. Și un urnimi. Lipsește să încuperi amaxia, ți poți să ai îngătan de ea și să n-ai problemuri cu ea, că nu poți să bați parați sau să bați parați sâini și să nu facă ții parați băgași tu ea și să ai mași cripări cu amaxia. Nu știu, tu ai lucrat, tu Europa, ți amaxis vindu-ai mai mult tu. Toyota, cred că este anul ăsta. Sunt date peste cap în ultimii 2 ani de zile, sunt date peste cap că nu mai știi care cum când o vind niscând, sunt pe primul loc, dar apoi sunt alții, că stocurile lipsesc cu vrei să dai una comandă, cum zice, să dai una comandă de una maxi. Și una demandare de maxi, să iei una maxi. Aștept și un an de zile, și cam de un an de zile, cam așa s-a ajuns cu problemele care sunt cu semiconductorii. Se pare că are crescut căftarea asta de amaxi care sunt electrici, mai multul? Asta lucrul ăsta și peste așteptările mele. Nu mi-așteptam ca mașinile electrice să cața și ghinii. Ok, știam cu Tesla că erau pionieri pe această industrie și că după aia și alte companii, branduri închisiră să caftă să vadă cum să intră în jocul ăsta al Tesla și băgară parați tu cercetare, dezvoltare și tasțână trena la Tesla. Și da, nu mi-așteptam să aibă una și mari căftari. Nu zic așa, și tu România nu mă așteptam să fie și adică chiar vindură mai mult decât mi-așteptam, dar și tu Europei, Maxus, cred că tu în Norvegia sau în Suedia, nu mai știu, cred că deja 50% din amaxile de pe căiuri sunt electrice în Scandinavia. Și asta zic că fu peste așteptările mele cu mașinile electrice și știinia mea este că este mai puțin poluantul, deși sunt și semne de întrebare. Asta cu moabetea cu poluarea, că știu că sunt moabeți diafori pe tema asta. Nu este așa și că și este poluează. Și este poluarea la maxi, toată lumea, cred că era 3-4%, nu era, amaxile nu erau mai mari poluator, era un poluator, adică 3-4% nu este ceva. Are un procentul și până industria auto, până tu dau un 3 zăți, va să ajungă eco-friendly și asta e calea Tora, mas șuță ligurile și să închisească cu alte tehnologii și alte lucruri, azi vedem. Maxile asarmână, că asibă pe combustibili, pe electrice sau pe hidrogen sau pe alte turlii de energie, vedem ți-a spate. Macas duc așa cât domenia asta eco, noi nu putem decât să ne hărsim, că asta vrem toți bărnurile de azi, cât asta mutrim, investim cu mai multul.
Să spui niheam că dimidzim că fuși mult apropiat de domenia asta a asociațiilor, a NGOs, non-governmental organizations. Să spui niheam că fuși minat tu a mult ideali, și va să curchim cu prota, cu Oceanic Club, când ai zis, să spui niheam ți lucru adrașa clo. Cu ți adra este asociatul. Aveam inghițani, aveam și vreau să adar mutream tu Europei, cum adară lumea acolo și vreau căftam să ved, și-aua Constanța, nu are actări lucri și-aua și afla estul Oceanic, care era un fecior erau și alții, dar el era propriu acolo Oceanic și după aia eu și cu Ninga, 2-3 soți, ne dusim și adrăm parei și cred că 2, 3, 4 ani de zile și doi multul cu ei și doi multul Aestul Oceanic era un suțată cu ți avea îngâtan de mediu în mod special ca maxus de mediu marin. Și nu marin, cât și de apii dar că nu este activ mașaua, am tu alti văsilii, când am mult tu zona asta mediteraneană și de Africa? Că s-adrau multe expediții și eu eram tu Turchie cu ei, eram tu Maroc cu ei, tu Africa. Și ei erau și toate. Eram tu Maroc când eram tricum și toată Europa, adrăm scufundări și în Franța, la Toulon, eu adră protavoară scufundare Jacques-Yves Cousteau, adrăm scufundări și în Atlantic și în Mediterana și în fine, și ei alăgau mamultul, adică erau cu un an nintis să închisească polimul în Siria, erau și în Siria. Și când o adara este lucri, sau când o adram și adară, ne duceam acolo și cu un scupo. Adram, spre exemplu, când fum tu Maroc și zum un mes de zile și cu cortul, pe tot Marocul. Adică de înaltul, de la Marea Mediterană până în ghios lângă Mauritania, prin Sahara, prin Atlas, era 30, era aprilie atunci și era ghini cu temperatura, nu erau diferențe mari, dar țin minte că din Sahara ajunsim pe la 3000 de metri altitudine pe un platou, eu nu ți dai seama că era platou, ziceai că e pe câmpul, dar era la 3000 de metri altitudine în Atlas și noaptea s-avea adrat arcoare și aveam glițat de cicioare. Eu eram ca tibeară, că era veara acolo în Maroc și ne-aduc de aminte chestia asta. Apoi a doua s-a avea în dreaptă chirolul. Și acolo în Maroc nu eram mași primnari, era primnari, că eram toți soți și era aria și un aer de primnari, toate chestiile astea, dar tot adram și colectam insecte, scorpioni și toți colectăm acolo băgam noaptea când ne băgam pahare barbar în tu loc și de estul, cum îi scapă substanțe de este ți zvată insectele sau se le acață și să acățau acolo insecte peste noapte și toți acățăm, le adunam și când ne turnăm în România, le deadim la Muzeul Antipa. Și la Muzeul Antipa adrar analiză, eu tot zic de expediția din Maroc, dar ei adrar multe de este. Adică programul mult de simasia lor este cu averea îngătana delfinilor. Este la Constanța la Dita Marea Lai. Dita Marea Lai. Erau mari problemuri, ștora cred că mai are când s-a cățau tu plasele de la pescari, delfinii, că nu erau băgate cum lipseau și băgate plasele. Și s-a cățat delfini și mai fum acățați și cu rezervația de căluți de mare de la 2 mai
tot și Ari Inghițani de atunci. Și mai adrăm, să-mi minte că eram și la o emisiune, îi zicea Zero Production, era atunci la Pro TV, și adrăm o expediție, eu cu Ninga, un soț de la Oceanii, și cu un cameraman de la emisiunea aceea, George Vintilă, cred că era prezentator, și ne asim în peștera Ohaba Ponor, peștera Șura Mare de la Ohaba Ponor, și ne asim acolo peștera este Piștirea, cum îi zice, Piștirea, peștera Păițâții. Nu este accesibilă publicului, că ca să ajungi la ea neți prin râu, adică printr-un canion, prin râu, și când intri tu peșteră, tot prin râu intri și ai cascade. Așa ți-a dar vai studii tu domenia asta de speologie. Și ți minte că și este, ne-ar masi tu cap, că adrăm și lucruri la estul și eram și la Pro TV. Da. Și așa cu Oceanii. Zicești că era una mare problemă de delfini, asta cu plasile de asta te cățari pești, că nu le adra aici ghini. Asta era mai mare gaile, și avea și alte probleme de delfini. Nu știu, minteți cumva la partea de poluare. Mă abțin cu poluarea. Mai erau fără și probleme cu diverse vapoare care adrau problemuri cu poluarea, cu deversări de diverse chestii, dar mai nu așa multe. Sincer, nu ne-aduc aminte așa multe, dar știu că mai fură și ei mai avură și alte proiecte cu chestii de este. Catastii este cam bună? De a și înghețani? Ce zic? Este, cred că are 2 ani, când a fost problema aceea cu oile, cu un pampori cu oi, care aceea a fost iară o mare problemă de mediu. Deci depinde de situația de învârliga. Deci asta. Altfel, nu este. La noi, în partea este, la Marea Neagră, nu poți zice că avem o poluare foarte mare. Că avem și Petromidia aproape, dar nu este ea și poluare. Adică sunt și alte locuri în lume, este poluarea mai mare decât este la noi, pe malul de la malul românesc, la Marea Lai. Daua suțată tu care era iadra și lucru, avea canda lucru mai mult cu tinerii, pe partea asta de antreprenoriat și proiecte sociale. Care era asta suțată și ți iadra și acolo? Este suțată când mi turnai de Ploiești, zici că îți mea țiara să am și altul lucru, pininga lucrul de bană. Și una cusurină migri era un party de Crăciun, cred, la Estă Suțată, și mi duci acolo, mi cunoscui cu ficiorii și fete de acolo și după aia migriră și la alte andamuse și JCI îi zicea la Estă Suțată și cred că vor 2 ani. Are și tu România, tu mai mult că se bați. JCI este acronim de Junior Chamber International și are tu multe craturi JCI-uri și tu mulți că se bați tu România și este un suțată de adunare a tinerilor de diverse proiecte cu scop social, economic, antreprenorial și cam axus antreprenorial. Caftă îți bagă tu legătură, îți bagă oameni ca să dară valoare adăugată, cum zici, ca să da una cam bună, vai. Așa, ca să crească lucrările maginii.
Cât se gândești tine că lipsește un tineri să ducă să dar lucrul tu, năsuțată de asta? Ți aminte de acolo, ți aminte de tu, actarii experiență. Mai multul îl ajută pe tineri că intră, are lucru cu oamenii, socializează și mai mult și ca să-i larisească, dar este iar un lucru care îl ajută mult tutubană și România nu era mult, că cu comunismul nu aveam noi lucruri, nu aveam treabă cu aceste lucruri. Și anii 90, iar nu-ți minau lucrurile și multul. Niheamă, după aia, antisiră, niheamă să-ți mină și tu România, tu Constanța mă puțin, nu fura și multe. Aici vreau să te întreb și mai largu, că din vastrițem să ne zburăși să ne cheamă și de treia asociată, eu tine a avut și un rol de miliusare, de fundare a liștei suțată, cu numai verde urban. Tu zona asta de vigliare a fisiei, a mediului. Și vreau să te întreb cum este si a hătminat tu zona asta de NGOs, tu Constanța. Eu tinerii când nu sunt atât mult luminați tu aceste domenii. Constanța este nu are și o tradiție pe chestia asta cu suțate de ONG-uri. Am aici și un exige să știi cât se spația este lucru? Îmi pare că a fost și blocaj la din anii 2000 cu epoca asta Mazăre Constantinescu, nu voi zic doar politica, dar asta s-a întâmplat, adică Constanța Niheamă fu blocată de la o dezvoltare normală din toate punctele de vedere, adică dividere. Mă amintuiesc că, nu știu, poate zinești de la sculii, poate să-i ping cât ahtare lucru. Nu, tine minduiești că mașini când lideri de zona de administrație au și un rol mult sănătos aia am dreptate, așa este. Minarea tinerilor tu în zonă? Așa, lipsește schimbă o congruență de factori și din partea educațională și din partea administrativă, că și îți minduiesc cu Cluj-Napoca. Cluj-Napoca în anii 90 și daunii era un căsăbă căzut. Era acolo, adică și oamenii care sunt dinaintea căsăbaților adară lucruri sau n-adară lucruri. Acolo era că este cam alișor. Avem atât informație, la un click din noi avem informație. Și maxus tineri care sunt tot cu tehnica de adun, ordine de adun cu tehnica, mindesul că este mai ușor să afli informația și nu lipsește mai să asculți, nu știu, altul lider care poate să nu hiba atât bun. Așa este. Și nu pot să explic. Ania și îmi pare că Constanța este un căsăbă altă cișiti de căsăbă cum sunt alți căsăbați în România. Nu fu descris către. Și acest lucru este în cheamă și cum să zic, tinerarii, că este un oraș la Marea Alai, are mare portul și ea lipsește schimbă descris către lumii și când în chirolul comunismului, când îți ziceai că hii de Constanța, ziceai, wow, hii de acolo care ai legături cu lumea, că așa îți vedea Constanța și tora
tot și lipsea schibă și tu anii de după Revoluție, acest lucru nu s-a întâmplat cu Constanța și îmi pare că acest lucru ține de faptul că nu fură investiții economice majore în dezvoltare de industrii economice care să țină oamenii pe loc cu Constanța, dar să nu fugă nici când să fug pe mari, dar să da reparați pe mari și alții să fug București sau alții că să bați. Și tu Constanța n-au ius lucrează. Eu știu că mulți tineri fugirea și alții lucruri pe mari și alții Aschi pe mari și Constanța, mă așez 4 ținții mei și Constanța, 6-7 mei și pe mari. Și alanță vor să aibă un job tu IT sau, nu știu, tu cercetare sau alte industrii specifice, caftă să-ți ducă tu alții că să bați, ca o Constanța n-au ți să dară. Nu sunt corporații, nu sunt investiții, nu există. Ania îmi pare că, nu știu, a Hurchia știi să alăxească și niheam cât niheam și lucrurile astea și Constanța. Va niheam copus și de la taifă, tineri m-am mulțuminduescu, niheam copus și de partea Asculiei și sigura și de partea comandarilor acolo din zona asta administrativă. Și atunci am asigurat de toate direcțiile astea un copus, sigura v-ați dat, știți cât e și peste 2 ani. Și zic și eu că și lipsea, știți, să îndreagă lucrurile și pe narga să închisească. Și boața asta a suțatelor niheam cam aghine avzătă și că să ba. Să ne spui niheam cum ți vine ideea ta să te miliusești asta suțat verde urban și ce activități aveți acolo? Cu verde urban eu vă zic ca și în dreptul, ne-am cumpărat un apartamentul în Dauni 8 în Mamaia Nord și când l-am cumpărat acolo eram prota linie la Amari. Erai și Ninga Mari. Eram în Ninga Mari. Nu eram Ninga Mari, dar eram prota linie la Mari. Nu avea alt casă. Nu avea ceva până la Mari. Și când am cumpărat, am întrebat, dar eu prota linie la Mari, nu are din alte adărăminte? Așa? Din Inti. Și îmi zisiră, nici pomeneală, never ever, că este legea mediului, nu ți da voie, legea mediului da 150 de metri de la malul apei, n-ai voie să dai, e interzis. Și eu zic, perfect, ok. Și i-am cumpărat apartamentul acolo cu credit la bancă, cu așa. Și ținții 6-7 ani de zile eram protalinie la mare. Până tu dau unii paspră, cred că, când nu mai e de-a direct calea la Mamaia Nord, bloc lângă bloc și tora azi sunt 4 linii de blocuri în fața mea până la... Vezi amarea ei, nu? Nu, se vedea și niheamă prin o crăpătură de stizmi de betoane, se vedea niheamă. Nu se vede marea, am 4 linii acolo și oricum nu ți se adră, este haos urbanistic acolo, betoane peste betoane și fără logică urbanistică, fără... Și este un lucru care mi-a minat mult, că după descli și ochii când o vizui chestia asta, băi, ți-a dat răi să mă, că nu-i normal, încalcă legea, adrai un scris cartii la primăria Năvodari, că Mamaia Nord partea ți-a ținut de Năvodari, de-a diră nici când răspunsuri de este că puzurile, trec peste legea mediului, diverse chestii și zici că nu-i normal și apoi a descris și ochii și a închis și vezi și să dară și cu alte locuri, cu spațiile verzi în oraș, cum apar adărămintii pe spații verzi, adărămintii 2 metri aproape de altul bloc, adică bloc lângă bloc, se ia videala la altul bloc, adică lucruri care
Care va zic că voi vă aluntați si bătinisiti nomurli, care sunt zona asta de adărămenti și să adrați cât cam multul virdeață tu că se bă. Așa, masa ce că se igiene. Da, eu fui și alăgat mult tu americani, tu Evropi, tu multe craturi. Când vezi cum sunt lucrurile acolo și și vezi cum s-a dat zici că deci nu se poate, e clar că sunt niscânti și acolo eu sunt reglementati să încalcă reglementările, știi? Și atunci noi de asta drăm suțata este, o adrăm, căftăm să vedem cum putem să adrăm să ne alungtăm niheamă cu lucrurile astea, că mas nu adrăm noi, nu adară vărăși, lucrurile rămân la fel. Este lișor să aduceți oameni lângă voi care vă ajută să adrați țeapă minte? Nu, este lișor, este suțată, este mai mult una suțată de... Eu nu fiu juristul, alanță doi soți a mei, sunt o juristă și... Știu cum este logoria cu nomurile. Că la estul lucru mai mult ține de partea este juridică, sau mă rog, ținea că tora nu prea avem și multă activitate pe chestia asta, că tora de la suțată ONG, tricum la politică și când te este, zic că atunci când nu poți să dar ligurii cu suțatele, lipsește să dar ceva, poți să dar mai multul și cum să dar mai multul de acasă de politică, că tu ți este de ambârlega e politică și mai vrei să dar ceva, dar cu politica. Și ajungem la lucrul cu până să ajungem la partea asta, vreau să te întreb, nu știu, deci lucrul ți le drași, tu este 3 soțate de care zburăm. Care este acel proiectul ți va zis că ți-a avut harina mai mult, îi ți mindești că funai mai bun? Tutti fură lucruri înșati, că la Oceanic eram mic și erau lucruri mult înșati din perioada ți-a dram noi atunci. Avui un cadru adrat de mine din Maroc, de îl băgar în National Geographic, în revista românească National Geographic, pe coperta... Pe prota frânză? Nu, prota alantă, dit Sony. Dit Sony, nu? Așa e zice. Cum mutrești? M-ați mutrești de la altă parte, poate e prota, m-ați mutrești de la altă parte, e prota. Și scria foto de Dumitru Karagheorghe în National Geographic. Și la JCI iar avem multe chestii, multe lucruri înșate cu oameni din alte craturi. Și este un lucru mi-a mult când intram în legături cu oameni din alte craturi. Și uite, la JCI, la un andamus de este internațională, că născui un fcior, era din Germanie, vine la mine și nu știu cum a zis el, că eu nu fiu chiar român, fiu român macedonean sau așa. Și vine la mine și zice apă, pâine. Și zic că știi românește, știi? Nu, eu român meglenit. Român meglenit. Și cum român meglenit? Că lumea de aici zice că ești turc. Român meglenit din Turcia. Și eu știam că fură schimburi de populație între Grecia și Turcia când o alăxiră populațiile. Ziceam că megleniții care se duseră Turchii nu mai zdusiră, nu mai are megleniți. Și estul, nu știu cum era numai, Itzaki, Chic, ceva de genul estul și zice, păi sunt ninga him lângă, cum îi zice, Edirne. Ninga Edirne are ninga comunități de români megleniți care sunt islamici, musulmani, că tricură câteațea când să megleniți tricură la islam în perioada în Imperiului Otoman și când s-a alăxiră populațiile între Turcia și Grecia, musulmanii tricură din parte, greții de acolo vin în partea estă și când musulmanii acolo, greții nu zățeau greci, zățeau creștini de partea estă și dincolo nu zățeau că sunt megleniți, alvănați, vârgari, zățeau că sunt islamici, musulmani, adică nu adrau actăria în părțări. Și asta mi-a rești, uite, cum vizui, că născui cu un meglenit. Tari hari că
cu este tot lucru. Am de la, nu știu, de la Verde Urban, care este proiectul ți este mai aproape de Geam? La Verde Urban, ziceam că avem lucrurile este pe partea juridică și stămăsim un proiectul primăria vrea să adară în Parcul Tăbăcărie un parc de miniatură, adică parc în parc. Și urma să adară, betonează în parc bucăți din spațiu verde și reușim să blocăm acel proiectul. Dar mai mult în Iauhari lucrurile, când îi înșim să adrăm, că mai adrăm și de este să plantăm, să băgăm poi. Adrăm și lucruri de este. Nu mulți vă dau 3 ori pe an, adrăm chestia este, dar avem vă dau 3 locuri tu că să le avem și tu aviglearii. Și Duchescu, Sachi Găsescu, că trițera asta de la domenia de ONG, NGO, suțată, cât zona politică și administrativă, nu știu, tiațea că duchiși că de acolo pot să vină lucrurile cam alișor? Așa zicem că mai vrem să adrăm lucruri mai multe, era și Chirolul atunci, în 2016, avea la București, era Nicușor Dan cu organizația lui, cu Țialumtati Mediu, știi, noi adică ne mutream la el și ne ciuduseam și ziceam, tare lucru lipsește să adrăm și noi, că ți-a dat omul la este patrimoniu la București, mediu, tare lucru lipsește și cu Stanța, și el ne fă model, zicem, cu alumta lui. Pentru Sonia este de alihia, am dat trei de partea lant lucrurile li vestui de turli, poți de alihia slimini lucrurile este dip zori și acolo slimini. Lucrurile nu sunt așa lișoare și poți slimi, masa ai puterii poți slimi. Puterii ți v-ați zică. Puterii ai majoritate, puterea o da majoritatea tu în conducere politică. Când o adari alianțe, când e nevoit să adari alianțe și colaborări și parteneriate, tot timpul trebuie să adari compromisuri. Permanent compromisuri, să negociezi, să cazi la învoială, multe ori ai și minciuni cu care să zic că va să adară un lucru și nu să adară. Adică lucrurile sunt greale, mas nu ai putere. Și nu știu, România, cred că un singur partid în România în ultimii 30 de ani, care a avut putere efectiv, putea el să adară. Ca Lanti, când a ajuns la putere, fură mași alianțe, organizări de partide ca să se unească, să facă și apar multe problemuri cu chestiile astea și atunci lucrurile se mină greu, foarte greu. Dar asta nu înseamnă că nu poți să adari lucruri, adică să dai interesul, ușor poți să adari lucruri. Uite, la Verde Urban aveam o componentă de patrimoniu. Aveam deci platforma Verde Urban și aveam și platforma Constantiana, îi ziceam, care avea îngâtante adărămintele de istorie și de cultură ale Căsăbălului. Și adrăm multe proiecte care aveau lucru cu monumente istorice antice, mai și cu clădiri interbelice sau antebelice. Și că ajunsim în Consiliul Local, putem ca ahtări proiecte ți-a zburam acum 3-4 ani de zile,
să le băgăm prin negocieri, să le băgăm pe ordinea de zi la Consiliul Local ca să putem să le minăm, ni cheamă. Și proiectul este, îți dau exemplu, este un adărămintul pe strada Ștefan cel Mare, tu Constanța, îi zice Hanu Balcan, este un obiectiv de patrimoniu care este un adărămintul în degradare mare și multul aici Căsescu. și mas cu la verde urban ți puteam să adărăm. Nu puteam să adărăm ceva ca să tora dacă ai putere politică și poți negociezi tasa și să adărăm un studiu de fezabilitate, să vedem cum putem să adărăm să-l expropriem, să-l încumpărăm de la proprietarii care sunt și care nu adară ceva acolo. Deci ai atât lucruri și alte lucruri, multe. Băgăm, nu știu, pe termen scurt, pe termen lung, care va fi bațel proiectul ți Constanța, ți va să aibă Harina mai mult, să-ți facă dalihia? E un parc pe care noi aveam băgat în noi scupo, că aici tu parcul vrem să-l adărăm Maxus, tu faleză nord, pe malul mării, este este Ninga Mari, este un loc, 1 hectar, 11.500 de metri. Și acel era un loc, ți mutrau mulți să bagă mâna pe el, să adară minte. Și este la primărie locul și tora dea din calea dea din calea la studiile pentru acte, ca și să adară tuti protaoară, să adară formele birocratice de proiectul și eu zic că este va fi propriul lucru care va zveadă, că va să dară un parc acolo. Ca și mas nu adram noi, nu știu, probabil că nu s-a întâmplat ceva acolo. Ajunsim cât bitisită. Vreau să te mai întreb cât este de lișor să le dar toate astea tu Edghiul Chiro și lucrurile de la companie și partea de politică și partea de administrație publică? Lișor nu este. Masai vrearita este lucruri le dari. Și poți le dari. Lipsea știi să le dari, dacă poți le dari, că este lucruri armân. Și deci nu este lișor, sunt lucruri tivreari și atunci nu te minduiești că ți greu este și atunci, cam așa ești. Anta ti trazi Gianlu, ti actari lucru, tu ti pare cam lișor. Uite cum știi, avem 3 întrebări grea. Dacă nu avem nici una întrebare, a scăpași de la butritor, nu întrebăm cană ceva, ca să nu știm să apândăsim. Așa că v-ați băgat de 3 întrebări greale de bitisită. Ți zbor armânescu țarihari. Sunt 2 zboare sau un zbor, nu știu cum să-i zic, nu este un zbor așa teanami sau un zbor, este un zbor, ți-l zic eu mult așa, mai mult ca și cai, și dacă tot îl zic daima, aia este zborul initul cap, Andalaia. Andalaia. Este zborul ormânescu. Are zis să vă răpânătora, așa că vine și zborul Andalaia, tu emisia românească. Cum îi ziți pe mâncăneaști? Ziți când o face plopă mere sau cum Andalaia? Caști. Nu, Caști. Nu are toată limba, nu are actare zbor. Nu are actare zbor, da? Andalaia. Și este. Ți măcare țarihari armânească. Măcare armânească mi-a risea mult când eu eram mic, ne-a dra peturi cu caș
Țin minte cum a luat locul șțala și tindea toate peturile acelea mările, tindea toată casa pe cârvate, pe Iocido și suscau și după aia erau peturi multe și ca fi tahinările mâncam peturi cu cași și tora peturi mai nu mai asti, tora i-a dat mama tahinările peturi, le-am cupărdit vărgării, că tu vărgării... Dacă să petreci anau în cadru cu și noi. Tora nu am acasă, că nu eram de 2-3 mei și nu a câți ani să mi duc tu vărgărie. Cum mi duc acolo, vă iau și vă petrec și vouă. Ama tu vărgărie, mă să ajungeți voi, tu cafe, Dughiani, tu cafe alimentară, m-ați intrați la raionul de pastry, la este cum să zice, la ioare, spaghete și așa. Tu vărgării la toate Dughianile au și peturi. Vă le aduceți mutriți și vă le aduceți că sunt peturile și sunt mult buni, tahinările, peturii cu caș, mâncare armânească. Armânească nu știu ca siba armânească, mă tu Balcani, măcă. Peturii cu caș, țighinii măcaș. Și tu bitisit cânticul armânescu, țițarii Hari. Este un cântic. Ania mi-arisește mult cântătorii din Vlaho Clisura. Din Clisura au Ahoria de cântare. Ahoria cu trompete, și au și costumele, așa îi cheamă ca bizantine. Și cântițele mi-arisesc cu mult și corlul de acolo, cum li cântă, ni scânti cântiții și cânticul n-ai mai multul, așa, care e tu cap de acolo, de la Clisură, este, cred că îi zice una tahina, îi zice cu Iisusea, mi-le-a dat, un cam așa, acel cântic îi merisește multul și alte cântiții, dar n-ai mai multul, este de la Vlaho Clisura, merisesc cu multul. Și apoi și alte, și Stereo Dardacul, îi merisește multul cântițile lui, și corlu dit de sunt ei dit ne scapă tora dit Macedonia Iugoslavă, corlu Grămustenescu, Grămusteni. Deci tip sunt Skopje canda. Skopje sunt, da. Și ei. Parea Parea Grămusteană, vizui protoare, vizui la Andamusele armânești cred că au venit așa au venit și București și Constanța, acolo vizui protoare și cred că luai și un CD. Și mi-ariseau și aceea, dar n-ai mai mult să duci cântițele de Vlaho Clisura, mi-arisesc cu multul. Și acolo, Vlaho Clisura, este și un foară mult în sată, în Castoria și școara Argos Oresticoni, îi zicea Hrupiște de acolo, de Toma Caragiu, este tot acolo aproape de Clisura, mult umșată Clisura. Ori armânești sunt umșate. Așa este. Haristo mintiti mă vedea de tora seara. Eu mersi, eu haristo multul fără. Să urăm să-ți facă dalihia cât ca maonia zborul de cânticul armânesc cu Țița Buhari. Bună, da. Să vedem cu Ghini și Alant Joy, cu altul aspi armân, știi, să vărâm armânești iara, ca și Nari Hari și ca și năunzești. Seară bună, tituți! Haristo, mult succes!